Azi n-au mâncat dar câinii, am jucat top și vecinii. Câteodată am câștigat, dar mai nu m-am înșelat. Fiindcă am mare noroc, vreau să mă jur să nu mai joc, că oricum sunt producător și rămân nemuritor. Încă 10 milioane de la fratele meu, de la Puiu. Ia-uzi, lasă audă și salam ce-am făcut eu într-un an. Că de jos m-am ridicat și cu viața m-am luptat. Știu să mă ridic de jos, mă consider norocos. Cât e Dani lângă mine,